Salutare și mă bucur că vă uitați la episod. Facem partea a doua din harta cu dragonii de pe Roblox. Da. Și azi o să încercăm să nu ne vadă nimeni. Pentru că, ca să știți, eu m-am făcut dragon polar. Nu știu eu că există, dar așa zic eu în joc. Și azi o să încercăm să stăm doar pe partea cu Crăciun. Ups, ce-am făcut? O trecut un minut. Aici un mic poduleț. Acolo este o familie, dar nu să băgăm cam mult în seamă. Vreau și o puiuț. Tot am încercat, dar n-am reușit. Și o să trebuiască să bem apă. Am băut. Acum mergem spre căsuță. Da. Nu, de ce? Fac partea a doua. Ce faci, mă, Uite cum se joacă. Ce faci, mă? Uite cum se joacă cuțul ăsta. Uite cum se joacă cuțul ăsta. Bă, vezi. Draguțelule. Scuzați-mă, m-am jucat puțin cu cățelușul meu, Edita mai, dar e foarte drăguț. Bun. Mergem pe încă. Nu putem să stăm pe copac. Azi o să încercăm să stăm cât mai departe de foc și de căldură. Deci noi o să stăm doar aici. Aici la polar. Căsuța noastră o să fie aici. Și o să ne culcăm aici. Uitați că vine imediat noaptea. Ne punem și noi frumos și așteptăm. Uite, o să-l folosesc pe C. Ăsta e de băut apă. Tot mă întrebam cum se bea apă. În sfârșit. Ok. Acum o să căutăm apă pentru animale. Ok, văd că deja... Mă rog. Văd că deja... Bun. Stăm sub copac, că nu prea am găsit casa. Bun. O durat 4 minute. Nu mi-am găsit nicio casă. Hai să ne culcăm. Bun. Stăm aici. Avem ce facem. Și stăm aici. N-am ce facem. Nu. Mă rog. Ce asta? Pe... Asta e de mâncat. Văd că... Bun.
Da, este încă noapte. Mă rog. Nu știu la cine eu trebuie mesaj, cred că mie. Cam cât. Bun. Și acum, de la tabletă normală. Și acum o să stăm. De ce te joci? O aplicație mă cheamă Mimi. Asta e Roblox. Da. Abonați-vă la Sebi. Bejan, Sebi, vreau să strâng 20 de abonați. Eu 17. Ai 3. Da, vreau 17. Când vrei 17? Păi acum! Ai numai 3, prima ai nevoie de 14. Mă rog. Dar când trece noaptea asta, eu doar zic. Mă rog, să mergem. Așa, noaptea. Că nu mai pot de sete. Nu prea văd. Nu, în sfârșit, apă. Am la... Ok. Hai să bem. M-am lovit la genunchi tare, că m-am împiedicat lot. Și bunii au urlat la tine, nu? N-am auzit, aproape deloc. Bunii, Sebi, bun, hai să mai bem apă? Uite aici telefonul meu. Mă rog. Să mă prind datele. Poate m-a sunat Ovidiu. Nu am auzit nimic. O căsuță! Yes, ne-am găsit o căsuță. Nu prea avem o căsuță. But that girl, fight like a girl with a body like snake. De ce pun pe story? Porcobușe. Woo! Fight like a girl with a body like snake. Snake. How much you are the my belly? O să mă uit pe YouTube. La mine pe canal. Bun. Hai să mai vedem. Cred că o să mă lase YouTube. De ce? Sebi, tu nu ești în video? Spune-mi de ce. Așa vreau. Bun, am zburat destul, trebuie să-mi găsesc înapoi căsuța. O casă! În sfârșit o casă! O casă! Oh my god, am găsit o căsuță! Oh, yes! Hai bine, mă mai stai. Mâncare! Mâncare în sfârșit! Yummy! Mâncăm! Tableta l-am încărcat. Sebi Hai mi-a să-mi pus-o. ajut. Pune jos telefonul numai mâine. Gata, astăzi am încheiat. Pune jos. Mamă, ce bună mâncare! Cam atât a fost episodul pentru ziua de azi. Pa, pa! Like, subscribe. Pa, pa! Pa!